Hello, dragile mele! Din nou vorbim despre îngrijirea și frumusețea părului pe canalul meu de YouTube, pentru că doar despre asta vorbim. Ce să vedeți, aici nu găsiți altceva decât acest subiect over and over and over again. Vă spuneam într-un clip anterior că voi face alte două videoclipuri legate de părul degradat și părul deshidratat. O să începem astăzi cu părul deshidratat și o să vedem cum putem să îi îmbunătățim situația. Părul deshidratat poate apărea din foarte multe cauze. Cea mai banală este supraprocesarea termică. Adică îl coafați mai mult decât este cazul și mai des decât este cazul. Știți foarte bine deja, sper că tot vă bat la cap cu chestia asta, dacă folosiți căldură, trebuie să folosiți și protecție termică. Protecția termică, nu vă închipuiți că o să țină la distanță căldura, nu te apropia de mine, nu poți să-mi faci rău. Ea va ajuta să avem o dispersie cât mai corectă de întregul fibrei capilare a căldurii pe care o aduce fionul, placa sau ondulatorul. Deci asta este regula de bază, de câte ori folosim căldură, de atâtea ori folosim și protecție termică. Protecția termică poate fi de mai multe feluri, vine în diverse forme. Avem și un videoclip dedicat acestui lucru. Verificați-l, aflați acolo despre ce este vorba. În funcție de etapa în care ne aflăm noi, în funcție de anotimpul în care ne aflăm noi, în funcție de lucrurile pe care le facem din punct de vedere al stilului de viață, părul nostru poate fi mai mult sau mai puțin deshidratat. Pentru a preveni deshidratarea, pentru că asta este cel mai important, să o prevenim, trebuie să facem în felul următor. Luați pauză de la coafat. Nasol. Știu că acum ați închis toate laptopul și aia a fost. Ne vedem la următorul videoclip. Din punctul meu de vedere, un păr care este coafat mai mult de 2 ori pe săptămână, deși și de 2 ori este mult, este suspect de deshidratare. Ca să fie foarte clar. Deci rugămintea mea este să nu vă coafați sau să vă retușați părul cu căldură mai mult de 2 ori pe săptămână, pentru că îl veți stresa. Practic veți scoate apa din el de fiecare dată când faceți o coafare sau un retuș. Cel puțin o dată pe lună vă rog să faceți o mască foarte puternică. Indiferent că este o mască naturală, că știu că le iubiți și că whatever, ce vă place vouă, nu înțeleg, dar asta este, știu că vouă vă place foarte mult lucrul acesta, sau o mască profesională extrem de puternică. Măcar o dată pe lună trebuie să stați jumătate de oră cu masca în păr pentru a îi reda toate lucrurile de care el are nevoie și depășiți momentul că nu vă stă părul cu volum. Da? Măcar de data aia, o dată pe lună nu vă stă părul cu volum. Puteți să trăiți cu chestia asta, doar ca părul să fie așa cum trebuie în restul lunii. Apropo de deshidratare, beți apă. Despre asta ce părere aveți? Da, ca să putem să fim hidratați, trebuie să bem apă, oameni buni. Pentru că altfel ne deshidratăm și vă dați seama că și părul vostru va trece prin același proces. Este firesc dacă nu avem suficientă apă, aport de apă în corp, dacă nu mâncăm suficient de sănătos fructe, legume și lucrurile care ne ajută să ne menținem hidratarea naturală, din păcate și părul va suferi un proces de deshidratare. Și nu în ultimul rând, este foarte important periajul părului. Nu mai faceți periajul cu instrumente necorespunzătoare. Sunt tipologii de păr, cum este părul creț, da? Unde nu trebuie să pieptănăm atunci când părul este uscat. Dar restul tipologiilor de păr trebuie pieptănate, măcar o dată la 2 zile trebuie descurcate dacă nu l-ați spălat, sau cel puțin înainte de spălare trebuie să pieptănați părul. Rugămintea mea este să folosiți doar perii de cea mai bună calitate, de preferat din păr natural, da? Să nu fie din plastic sau să aibă țep metalic sau așa mai departe, pentru a facilita cât mai mult descurcarea și pentru a nu strica cuticula. Odată ce cuticula a fost stricată, din păcate, și hidratarea dispare. Se evaporă mult mai ușor apa din firul de păr. V-am adus și 2 produse pe care eu le recomand atunci când mă confrunt cu probleme de deshidratare, și anume crem magistral de la Kerastase, este din gama nutritivă și este extrem de bună atunci când vrei să îți redai hidratarea naturală a părului. Este o cremă fără clătire, se aplică pe părul umed înainte să usuci părul. Este pentru un grad de deshidratare destul de puternic. Adică trebuie să fie super deshidratat. Este foarte bună în cazurile acelea. Repet, nu necesită clătire, se aplică pur și simplu pe păr și mai departe puteți să-l lăsați să se usuce natural sau îl puteți usca
cu feon. Dacă folosiți protecție termică, dați întâi crema și după aceea dați protecția termică. Și al doilea produs pe care vi-l recomand este Hydra Repair de la L'Oréal Professionnel. Este un produs bifazic, eu deja m-am jucat cu el, l-am amestecat. Este la fel un produs fără clătire. Îl pulverizați pe părul umed înainte de a lăsa să se usuce liber sau de a-l usca cu feonul. Indiferent dacă îl uscați natural cu feonul sau îl veți coafa. De asemenea, dacă folosiți protecție termică, rugămintea mea este să dați întâi acest produs pe păr și după aceea să dați protecția termică. În salon este foarte mișto de folosit și înainte să tunzi. Când părul este ud, să pulverizezi peste tot pentru că menține hidratarea părului mult mai mult timp în firul de păr. Adică părul se usucă puțin mai greu. Asta ar însemna. Este un produs foarte lejer, nu încarcă, pur și simplu îl pulverizați pe păr și vă faceți treaba mai departe. Dacă vreți să mai faceți un pas în plus pentru hidratare, puteți să folosiți ulei și știți controversa că uleiul nu hidratează. Știți foarte bine. Este adevărat în continuare. Însă, eu folosind două produse care aduc aport de hidratare, dacă pun un ulei peste, voi încapsula în firul de păr hidratarea. Deci uleiul mă ajută, de fapt, să nu pierd hidratarea, nu mi-aduce o hidratare suplimentară. Dragile mele, vă mulțumesc că mă urmăriți în primul rând și că îmi scrieți și că mă întrebați și că sunteți curioase și că împreună toate mă ajutați să creștem canalul meu de YouTube, de care să știți că sunt foarte, foarte mândru. Până data viitoare, scrieți-mi aici, pe YouTube, pe Instagram sau pe Facebook și cu foarte mare drag o să vă răspund la toate întrebările voastre. Aveți grijă de părul vostru! Pa, pa!